continuare, sigur că responsabil vom fi ca să dezvoltăm cu precădere și alte subiecte în cadrul matinalului nostru. Și mai întâi de toate vreau să vă aduc la cunoștință că Fundația pentru Educație și Dezvoltare Moldova anunță deschiderea formării grupului pentru programul de formare transpersonală, analiza și respirația pneuma. Și cu siguranță mulți telespectatori și-au pus întrebarea despre ce a vorbit băietul ăsta acum. Iată de ce am invitat și noi specialistul în dimineața asta ca să ne deschidă parantezele și să ne zică pe limba noastră ce se va întâmpla acolo. Este vorba de Steliana Burlacu, președinta fundației respective. Bună dimineața și bine venit! Bună dimineața, Dumitru! Am deschis eu parantezele, iar acum vreau să știu prin ce metode se va desfășura acest eveniment, analiză și respirație pneuma. Ce ar presupune astăzi? Da, este o metodă inovatoare de autoexplorare a propriei persoane, a propriului sine și de autocunoaștere și autorealizare. Prin diferite noi tehnici și metode, instrumente care vin din psihologia transpersonală, din tradițiile spirituale ancestrale, universale, pe care le oferă, de fapt, fondatorul acestui sistem. A sintetizat toate aceste cunoștințe într-un sistem care se numește pneuma. Pneuma, cuvânt provenit din greacă și semnificând spirit. De ce credeți că oamenii au nevoie și de acest lucru și cine ar putea beneficia de aceste seminare ca să intre în profunzime, să înțeleagă și să perceapă tot ce li se va spune acolo? Da, aș zice că acest program de formare transpersonală oferă posibilitatea persoanei, omului, să se cunoască în dimensiunile sale nu doar psihice sau psihologice, dar și spirituale. Omul, deci dacă psihologia clasică explora doar personalitatea, ego-ul omului, persoana. Aici, psihologia transpersonală, un curent nou în psihologie care încearcă să abordeze persoana din toate aspectele ei, integru, incluzind și aspectele spirituale, acea divinitate veșnică care a existat dintotdeauna. Adică eu, dacă am o problemă cu mine, vin la acest seminar și găsesc o împăcare spirituală cu propriul suflet. Da, ai intuiție bună, pentru că, da, prin acest program este o cale de vindecare a sufletului, a traumelor sau suferințelor, de transcedere a acestor suferințe, de explorare a cauzelor lor, de găsire a explicațiilor și de depășirea lor, da. Mi-am și notat aici, persoanele care trăiesc o urgență spirituală și au nevoie de sprijin și înțelegere a experiențelor psihologice, energetice și spirituale. Nu crezi că este prea complicat pentru noi cei care suntem purtați de vânt și treburi zilnice? Nu este o sarcină ușoară, dar este un program care va dura până la 2 ani, adică va dura, este compus din 7 module câte 5 zile, în care se va face un lucru intens, profund, de transformare interioară, cu care oamenii, participanții, vor trăi și vor practica între module. Deci este timp suficient pentru a trece, a experimenta și a prelucra informația acumulată. În ce momente de viață crezi că simțim această nevoie, că simțim că bântuie o urgență spirituală, că trebuie să apelăm la cineva? Cred că, practic, aproape toți oamenii, de fapt, pe parcursul vieții au asemenea urgențe. Mulți, cel puțin majoritatea. Cei care deja își pun întrebări mai profunde și vor să înțeleagă rostul existenței lor și a ceea ce se întâmplă în viața lor. Toți cei care au
asemenea stări interioare pe care ar vrea să le clarifice și să le armonizeze, ar putea să folosească acest program ca o metodă. Tu probabil că înțelegi mai bine acest domeniu, fiindcă practici și yoga, dacă nu greșesc. Da. Meditațiile te ajută să te regăsești în ceea ce faci. Cred eu că oamenii se schimbă, dar se schimbă pentru un moment, atunci când au nevoie să-și facă interesele. Tu cum reacționezi la aceste lucruri? Ești deja mai selectiv atunci când este vorba de toți oamenii din jurul tău? Pui pe cântar energia lor? Da, m-am ciocnit cu asemenea situații în care omul se schimbă doar pe moment, dar este o schimbare superficială, de fapt, să zicem așa. Noi vorbim despre altfel de transformări, despre transformări care duc spre evoluție fundamentală a persoanei. Și da, este o temă intrigată, complicată lungă, pe alocuri, dar sper eu că și aceste evenimente se vor desfășura cu succes. Ești și tu în așteptarea lui Moș Crăciun, bănuiesc, și cred eu că sărbătorile de iarnă te inspiră în toate câte le faci. Unde vei marca Revelionul, cu cine, ce obișnuiești să pui pe masa de sărbătoare? Anul acesta cred că îl voi marca cu cele mai scumpe persoane din viața mea, cu părinții, cu familia. Și va fi minunat și multă atmosferă de da. sărbătoare. Un mesaj pentru toți cei care te cunosc, pentru că tu ești, de fapt, de fiecare dată în inima tuturor evenimentelor, gen training, tu ești cea care oferă tuturor celor care sunt prezenți niște lecții de viață, niște lecții privind ONG și alte lucruri și alte domenii interesante. O urare de O urare, desigur, pentru tot neamul. Doresc tuturor să găsească armonie și liniștea interioară. Asta este important. Să se regăsească pe ei. În superstiții crezi? Cred în semnele care vin de la viață și de la univers. Da, cred în anumite informații și semne care vin. Fiecare zi a săptămânii are și niște superstiții și noi în această dimineață vom afla ce superstiții găsim în ziua de joi. Ție îți mulțumesc foarte mult pentru prezență și la mulți ani, o sărbătoare reușită în familie, iar noi să vedem de ce trebuie să ne ocolim.